Astăzi vreau să discutăm despre cât de mult importă învățătura la noi în viață și în afacerea care o facem noi. Deci, foarte multe persoane știu că nu mai citesc după universitate. Deci, până la universitate am fost impuși de învățători, am fost impuși de lectori ca să citim, ca să învățăm, ca să creștem. Și atunci, în ceea ce ne-au învățat, aceeași și avem acum, informația aceeași o avem. Deci, ar fi foarte bine ca după universitate să avem așa o deprindere, nu doar să lucrăm, dar să citim, da? Să învățăm. Deci, anume cititul. Pentru ce cititul? Fiindcă el dezvoltă mai multe abilități. Și plus, dacă iei și o informație foarte bună să o citești, atunci ai doar de câștigat. Deci, dacă îți faci o deprindere bună și în fiecare zi citești, atunci vei vedea că în timp de o lună poți citești o carte sau în timp de o săptămână alții poți citești o carte, în dependență cât de mult îți place să citești, da? De aceea, îndemnul meu și sfatul meu este ca să faci o deprindere, ca în fiecare zi să vă puneți câte 20 de minute minimum să citiți o carte bună. Dacă sunteți specialist într-un domeniu, citiți anume despre domeniul acela ca să fiți mai bun. Dacă sunteți un om de afaceri, atunci citiți cărți de afacere. Dacă sunteți un medic, despre ceea ce ține de medic. În așa fel, peste un an vei vedea că vei citi destul de multe cărți, da? Dacă citești o carte la 2 săptămâni, înmulțește și vei vedea câte cărți în timp de un an și ce informație și cât de mult se va schimba posibilitățile tale, cât de mult se va schimba gândirea ta și atunci vei vedea că îți este foarte, foarte de folos această deprindere. De ce? Să aveți o zi frumoasă. Voi a fost Sânduță Grigore. Citiți și nu vă opriți. La revedere!